Păi, având în vedere că un samsar își urmărește obiectivul de a încasa cât mai rapid, nu contează în ce termeni, el va folosi trucuri de genul doar acum se poate, mâine o să pierdeți, mai am încă 3 clienți la ușă, dacă nu cumperi tu, va cumpăra celălalt, acum trebuie să vii cu avansul, acum trebuie să dai. Adică va folosi teama, îi va insufla clientului teama, frica de a pierde, va miza pe grabă, acum repede, ca clientul să nu aibă timp să gândească, să nu aibă timp să analizeze și sub o grabă acută și cu frică și cu teamă în spate, clientul va tinde să meargă pe mâna lui și nu va avea timp să analizeze. În schimb, un agent imobiliar va face analiza, va face bilanțul întregii situații, îi va prezenta situația cu plus și cu minus clientului și îi va da timp și îl va lăsa pe client să ia decizia potrivită. Un samsar asta face, te împinge cu teama de a pierde, cu graba că doar acum se poate, mâine trebuie să facem, păi mâine e prea târziu, nu-ți dă timp de gândire și te împinge să iei acțiune, să finalizeze tranzacția și mai ales de obicei acești samsari imobiliari au ceva de ascuns. Ori pe parte juridică, ori simți că nu sunt transparenți pentru că nu vor să ai acces la foarte multă informație. Ori au ei un comision peste comision din prețul de vânzare, ori ceva simți că nu este în regulă și atunci când simți, înseamnă chiar ceva nu este în regulă. De obicei un samsar are o ocazie unică, astăzi și doar astăzi, ai ocazia și de obicei mai are încă 2-3 clienți în tolbă pe care îi scoate dacă tu nu beneficiezi de această oportunitate. Deci dacă vă simțiți ca în reclamele acelea cu regalo, astăzi și doar astăzi și în plus mai primiți și un bonus pe lângă oportunitatea de a achiziționa, dacă vă simțiți ca în reclamele acelea de la teleshopping, 100% nu aveți de-a face cu un agent imobiliar autentic.